Salutare tuturor, eu sunt Georgiana. Pentru astăzi avem un nou unboxing, am primit un beauty box tocmai din Japonia și vreau neapărat să vedeți și voi ce se află în această cutie. Dar înainte de a trece la cutie, o să vă spun câteva cuvinte despre cât costă, care-i treaba cu transportul și cum vă puteți comanda acest beauty box. Cam așa arată el, se numește beauty box-ul, da, așa arată, se numește No Make No Life, adică NMNL. Vă las în descriere link-uri către pagina lor de Facebook, de Instagram, dacă vreți să-i căutați, vă las link și către cutie direct în cazul în care sunteți curioase și vreți să o încercați și voi. În această cutie se află produse specifice pentru zona respectivă, produse de beauty în general, produse de îngrijire. O să vedeți imediat ce conține cutia. Eu am desfăcut-o pentru că eram foarte curioasă, o așteptam de super multă vreme și am desfăcut-o și am aruncat așa un ochi, dar nu am desfăcut efectiv produsele, așa că o să le încercăm aici împreună în fața camerei. Haideți să trecem la costuri și chestii de genul acesta, vă spun și ce conține efectiv, care sunt produsele și în ce variante vin, pentru că sunt sigură că vă interesează. Este un abonament lunar cutia aceasta și dacă vă cumpărați lunar o cutie, ea costă $30 pe lună. Dacă vă cumpărați, vă faceți abonament pe 3 luni, prețul cutiei ajunge la $29. Iar dacă vă faceți abonament pe 6 luni, $28,33 și văd că au și varianta pentru un an, $27,5. Bun, cam asta ar fi despre preț. În această cutie, și citesc de pe site-ul lor ca să nu vă zic prostii și vă las site-ul în descriere. În cutie veți găsi în fiecare lună între 5 și 7 produse în variantă full size, deci fără sample-uri, fără travel size-uri, doar produse în variantă mare, doar că de la o lună la alta numărul de produse diferă, aveți ori 5, ori 6, ori 7. Probabil depinde de ce produse pun ei, ce aleg pentru cutia din fiecare lună. Și o să încerc să caut prețul pentru fiecare produs din cutie, astfel încât la final să calculăm valoarea totală și să comparăm valoarea totală cu prețul efectiv pe care îl plătim pe o singură cutie, o dată într-o lună, da? Prețul pe o lună, cu asta comparăm. O să vă zic un pic și despre filozofia din spatele acestei cutii. No make no life is a popular phrase used in Japan by people who believe that makeup is essential to their life. Deci, ideea este că această frază No Make No Life, cum se numește cutia, este o frază super populară, super folosită în Japonia de către persoanele care adoră machiajul, care folosesc machiajul în viața lor de zi cu zi. Așa că, da, haideți să văd ce vă mai pot spune. Da, transportul, asta mi-a mai rămas de zis. Transportul este gratuit. Transportul este gratuit în toată lumea, worldwide free shipping. Am primit cutia la poșta vamală, asta vreo câteva zile în poșta vamală pentru că am găsit târziu avizul, dar nu am plătit nimic, taxe de depozitare, în fine, n-am plătit, așa că o să primiți aviz acasă, dar trebuie să mergeți la poșta vamală din orașul unde locuiesc voi. Sunt sigură că e la fel pentru toată lumea, nu a fost doar pentru mine. Nu a venit cutia în altceva închisă, doar sigilată foarte bine aici, dar nu a venit trasă în vreo folie de plastic sau într-un bubble wrap. Cu toate acestea am constatat că arată foarte bine, deci nu are urme de, nu știu, deteriorare, că a fost lovită, că a fost aruncată, nu. Din contră, arată destul de bine și haideți să vedem ce se află în interior. Deasupra, aceasta este cutia, da? Aici deasupra este un pliant și în acest pliant este cutia pe iulie, apropo. Și aici sunt produsele pe care le voi găsi eu în cutie. Sunt produsele și probabil că sunt toate variantele pe care le-ați putea găsi în cutie de la aceste produse. Pentru că știți, la aceste beauty box-uri mai diferă. Dacă e un fard, poate să difere nuanța, dacă este o mască, s-ar putea să difere tipul măștii, în fine. Haideți să vedem, gata, vorbesc foarte mult. Primul produs pe care o să-l iau este acesta. Se numește așa, Venus Spa Spring Blossom Perfume Stick. Din ce înțeleg, este un parfum sub formă de stick. Mi se pare interesantă chestia asta. I am Rose scrie pe el, deci mă aștept să miroasă cumva trandafiri. Haideți să-l desfacem, să văd cum miroase. Chiar sunt foarte curioasă. N-am avut ceva de genul acesta până acum. Arată super, super frumos, deci ambalajul este wow, este super drăguț. Și da, este un stick, parfum sub formă de stick, parfum solid. Am avut un parfum solid acum foarte mulți ani, bine, nu era al meu, era al mamei, dar am avut un parfum solid, dar nu era sub formă de stick. Așa că, miroase super bine.
Deci miroase a trandafir, dar nu este mirosul acela puternic sau grețos. V-am mai zis, mie nu îmi plac produsele care miros a trandafiri. Este un miros foarte plăcut. Wow, deci îmi place super mult cum miroase. Foarte, aș vrea să vi-l dau să mirosiți, dar nu se poate să se inventeze chestia asta. Să puteți să mirosiți prin ecranul telefonului. Miroase foarte bine. Sunt curioasă pe piele, pe pielea mea, dar nu știu dacă să mă dau. Nu mai miros a parfum. Să vedem cum se simte pe piele. Asta sunt curioasă. Uscat. Nu e unsuros, nu e uleios. Wow, și miroase foarte bine. Chiar se simte că e ceva parfumat. Îmi place. Chiar foarte mult îmi place chestia asta și ambalajul este foarte, foarte drăguț. Știți că eu nu sunt așa împătimită a ambalajelor, dar trebuie să recunosc, acesta este foarte frumos. Sunt super încântată de parfumul acesta și o să plec în acest weekend la munte, o să-l iau cu mine, o să-l folosesc non-stop. Iar în pliant am citit că acest parfum nu conține alcool și nici coloranți și că este un produs destul de popular în Japonia, cel puțin. Și că este un brand foarte, foarte cunoscut și este alegerea staffului pentru luna aceasta. Acest parfum este alegerea celor care s-au ocupat de cutie. Merg mai departe. De parfum până acum sunt îndrăgostită, îmi place cum miroase și îmi place ideea din spatele lui. Merg mai departe și am găsit această cutie, vreau să zic acest plic, această cutie. Aici sunt fâșii din acelea care se pun pe peria de păr și când le dai jos se trage odată cu fâșia, se trage și părul care a rămas în perie și alte chestii. Eu folosesc perie de păr, nu folosesc altceva, folosesc doar peria de păr, așa că aceste fâșii chiar îmi sunt utile. Mă uit și în pliant să vedem ce găsim acolo despre produsul acesta, pentru că nu știu să citesc pe cutie, scrie în japoneză și nu știu să citesc în japoneză, nu știu japoneza. Aceste fâșii conțin extract de mătase, ceva de genul acesta, colagen și ceramide care dau strălucire părului. Deci nu sunt niște fâșii uscate, ele, pentru că le-am desfăcut și am văzut că sunt un pic așa umede, conțin ingrediente care dau strălucire părului. Mi se pare o chestie foarte interesantă. Chiar interesantă. O să le încerc, revin cu impresii. Mai departe, până acum sunt încântată de ceea ce am găsit în cutia aceasta. Mai departe, un alt produs pentru păr, acest lapte reparator cu ulei de argan. A fost într-o folie de plastic, a fost sigilat, dar am dat folia jos ca să nu fac acum gălăgie în fața voastră. Și văd că scrie ceva aici pe spate UV, este tot ce înțeleg. Cred că are factor de protecție, este minunat pentru că în general vara caut să folosesc produse cu protecție solară și pentru păr. Haideți să vedem ce zice pliantul, sunt curioasă. Protejează părul de căldura verii, deci da, conține și factor UV, nu știu cât este factorul UV, dar conține, ceea ce este important. Conține ulei de argan, după cum am zis, este un lapte reparator care repară și previne cumva degradarea părului. Mirosul este o combinație de portocală, pară, iasomie și trandafir. Haideți să vedem cum miroase, pentru că sunt curioasă. Mixul pare interesant. Vine cu pompiță, ceea ce este bine. Da, miroase frumos, e un miros fresh, curat, îmi place. Nu simt acum ceva anume, nu simt portocala sau para neapărat, dar este un miros ok, fresh, foarte interesant produsul. Mai departe, sunt încântată să folosesc tot ce înseamnă produs pentru păr cu filtru UV, sunt super încântată. Am și o mască de față, pasiunea mea măștile, să vedem despre ce-i vorba la masca asta, pentru că habar n-am. Sweet Jelly Face Mask, din câte văd este cu ceva portocală, lime, ceva răcoritor, presupun. Am primit masca Mint Orange, care este pentru fermitate, dar puteam să găsesc masca Frozen Peach, care este pentru hidratare, sau masca Almond Tofu, care este pentru curățarea tenului, ceva de genul acesta, Clear, Soft and Glossy Skin. Bun, este ok masca aceasta, am nevoie de fermitate cu siguranță, e în regulă, sunt super încântată să o folosesc și cred că ar merge pusă la frigider înainte de utilizare, acum că este vară, cu siguranță merge pusă la frigider. Și cred că mai am un singur produs, să vedem despre ce e vorba. Este un creion de ochi, un double eyeshadow, adică sunt două nuanțe în acest creion. Nu l-am desfăcut dinainte, așa că o să-l desfac acum în fața voastră. Este un creion pe care l-am în nuanța, are vreo nuanță trecută pe el, 980, presupun că este nuanța, haideți să vedem cum arată. Ok, deci este un creion duo, într-o parte este un fel de auriu și într-o parte este un verde, este sidefat creionul.
Pare mișto, haideți să vedem, mi l-aș fi aplicat la ochi, dar sunt deja dată cu ceva, tot cu ceva auriu, poate mi-l aplic la ochi. Stai să vedem ce scrie despre el. Da, și sunt două variante pe care le puteți găsi în cutie, acesta pe care l-am primit eu sau variantă cu mov, eu l-am primit pe cel cu verde și auriu. Ok, mi l-aș aplica la ochi pe cel auriu, sunt dată cu auriu la ochi, cu un fard auriu și parcă l-aș pune pe acesta. Apropo, este un creion mecanic, adică nu trebuie ascuțit, ceea ce e super. Stați că am aici lângă mine o oglindă și să încerc să mi-l aplic la ochi, o să iau cu degetul mic, sunt curată pe mâini. Și o să fac și swatch-uri și vă las pe ecran. Foarte, foarte interesant. Ok, arată frumos. N-a zice că e ceva super, super opac, saturat, dar arată bine. Să știți că sunt încântată de cutia asta, adică am găsit aici chestii pe care nu aveam cum să le încerc în alt fel. Da, arată frumos, îmi place cum vine peste fardul acesta. Mi-am aplicat auriul, nu verdele. Da, așa ceva strălucire. Chiar îmi place, mi se pare interesant. Îmi pun oglinda la locul ei. Da, mișto creionul. O să-l folosesc, o să mă vedeți cu el prin tutoriale, că vreau să-l folosesc la ochi, să vedem care-i treaba. Cam asta a fost cutia, asta este tot ceea ce am primit. A căzut ceva, a căzut factura. Cam asta este tot ceea ce am primit, l-am pus la loc, sunt și hârtiile, plasticul acesta, foliile pe care trebuie să le arunc. Sunt super, super încântată de parfum, nu știu de ce, dar parfumul acesta sub formă de stick mi s-a părut super, super tare și chiar miroase foarte bine. L-am văzut și am văzut că e vorba de un parfum, dar nu știam la ce să mă aștept, acum l-am desfăcut și miroase în continuare și miroase foarte frumos. Cam asta ar fi cu această cutie, No Make No Life. Îmi place foarte mult cutia, sunt super încântată, cred că se vede pe mine că sunt încântată de produsele primite. Vă las în descriere toate detaliile, dacă aveți întrebări spuneți-mi. O să revin cu impresii despre produsele din cutie pentru că o să le folosesc și o să le vedeți prin empties sau favorite sau diverse alte videoclipuri sau tutoriale, de ce nu. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, un share, să vă abonați în cazul în care nu ați făcut-o deja. Mă găsiți peste tot pe social media cu ID-ul SheKingQuest și până data viitoare v-am pupat, toate cele bune, la revedere!